Minecraft. Puteți să înțeleg înapoi pe lumea mea. Astăzi, în episodul de astăzi, o să merg în Nether. Nu știu ce mă încurc cu Endu. Dar nu o fi. Mergem să ne craftăm repede și noi așa repejor. Vedeți, am mai stat un puțin AFK până să încep filmarea, ca să fac rost de niște gunpowder, dar și sand. Mergem în Nether, o să bubuim Nether-ul. Știu că se punea ceva de genul și așa, și așa, și așa. Așa, și știu că mai puneam sand-ul așa. Da, asta e aici, unde era la crafting, aici. 12 TNT-uri. Păi... Oh, fuck, nu mai am... Mai am pe aici. Am lopeți enchantate, căști, projectile protection. Mai ești de toată jena să nebunesc. De cărnița asta toată. Așa. Smite. Eficiență mending. Stai că asta e cu eficiență. Asta las aici. Și asta e cu steel touch. Nu știu. Și stai să luăm și pickaxe-ul. Nu știu dacă dăm cu toporul, dar nu se știe. În fine, asta am luat. Lână. Lână, uite, avem aici încă 3 bucăți. Asta bagă-ne înapoi. N-am. De vreo câteva bucățuri de lemn. De 19 așa. Ca să fie par. Hop. Gata, 20. Așa, și ce mai avem? Ne mai trebuie așa, aici, ouă. Oi. Breaking, fortune. În fine, e de toată jena. Fac, n-am. Hai că, ia, am shears aici. N-am să nebunesc. Ia-mă asta. Da, înapoi să nebunesc eu. Că n-am. Așa. Patul ăsta îl luăm în Nether. Dar și hai să chelim vreo câteva oițe. Hop. O mică asta, am avut o mică problemuță. Așa. Hai să vedem și noi ce am făcut și că după aia ieșim pe minus 29, 8. Hai, mergem de toate, facem paturi. Stai așa că mai avem una de strâns. Dăm cu și pe asta. Hai, dă-le încolo, că dacă stau așa, mă ia capul. Uite. Mamă, s-a făcut și... Oh, fuck. Mai uite una. Oaie, stai aici. Așa.
Dăm așa, 11, 11, 11, 11. Hop, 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 așa. Hai, dă-i. Top! Hiriar, mică ta. Bag naiba și altceva. Ce m-am... L-a speriat o leacă. Sanchi. Uite și tu făcusem aproape de toate... Toată jena să nebunesc. În fine. Mai craftez eu în Nether. Ia, e noapte. Da, e noapte. Aparent. 6 minute. Nu o să fac un episod, băieți, lung. O să minăm vreo 20 de minute, vreo 10 minute așa. N-am ceva de gold pe mine. Oh shit, n-am nimica de gold pe mine. What? Țărane, tu ce cauți aici? Ia. Mai ești evoluat? Ești de toată jena. Aici a dispărut-i. Sus. Marș în portal. Sunt... Oh, shit, era să mă arunc. Stai că suntem aici în Bastion. Nu Bastion-ul... oh, shit. Ce mă sperie? Speriat. Oh, fuck. M-a atins ăla cu flacăra. Tu-ți flacăra. Oh. Da, la ce strat suntem 37, dăm cu. Mamă, ce mă enervează chestul ăsta, că măre. Mă, n-am nicio... O să revin eu cu ăsta, că... Așa că să nu te abia și 32 cu 40 cu 2 și gata. Bun, băieți, am ajuns la... Am trecut de portal. Portalul este în direcția aceea unde arăt eu cu plusul. Nu prea am eu pe ce să minez. Nu! Oh, shit, ce m-am urcat ca dobitocul. M-am strat 25. Și dacă mă las în jos... Lasă-mă în jos, să vedem până la ce sunt. 23. Mamă, ce m-am aruncat ca un dobitoc. Doctor, lava, mami. Bă, dar cum naiba găsesc? În fine, bă.
Hai că ai scris game mode. Iar eu să fie. Bun. Tu de survival, hai. Still touch. Da. Asta e, pune cât un pat. Oh shit, mamă. Bă, dar mai oprește-te, zic și eu. Mamă, sunt nebunesc ce am făcut aici. Nimic aici se pare. În fine, îi dăm așa până la ce stras se poate și gata. A, deci, până aici. Că poate găsesc și eu. Uite-te în gură. De TNT-uri. Hai, bag pata. O, iar văd din nou. O, tătuțu. Mamă. Ce... Bă, de să nu înjur eu biomul ăsta. Sta. Dă-te în cură de biom. Stupid. Mamă, ce mă enervează biomul ăsta. Băi, biom... De toate jalele se nebunesc. Și uite și tu, eu dau pe ăla. Nu, în fine, hai dă-i în jos. Hai dă-i! Oricum nu contează că mă ridic la suprafață. Deci până la stratul ăsta e așa. Hai bă. Minus 20, cam pe aici. Șaptesprezece. Oh, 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 oh. Oh, ce mă asta? Ancient? Hai că e Ancient de Brezu să nebunesc.
Trecut 6 minute. În fine, nu găsim, scoatem artileria grea. Nu-l arunca în foc. Nu-l arunca, că te găsi. Hopa, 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 hopa. Mamă, dar se sapă în jos, mâncața și gura ta. Oh, shit. Uite, am găsit, băieți, asta e primul meu Ancient Debris. Mamă, dar ce m-am aruncat și ca prostul. Lasă, doar mai maybe. What? Unde naiba mai dat? Stai că aici e bedrock-ul, ce naiba sap. Pe 12, 13, 14, 15, 14. Ne mâncam brânză. Bun. Acum dăm așa. Băgăm 1. Hai mă pune. Și ăsta un fă. Hai că au bușit și alalte dacă e. Oh, shit. Hai bă, de mine și de mine. Ia. Aoleu, focule. S-a adus în 14. Aici o să vedeți cu speed, deci o să lucrăm. Acum minăm pe stilul vechi, băieți, că na. Oh, hai mă.
Punem în culo, așa, ha. A venit cineva și n-a trebuit să stau. Opa, ancient debris, băieți. 2. 3. Opa, stați așa că sunt mai multe. Opa, stați că sunt multe, băieții. 4, 5. Opa, mai uite încă 2. Bă, dar sacadează. Ia, câte avem? 9. Să vedem câte de-astea. 9. 4. Nu ne ajunge. Cred că poate mai găsim. Acum, ne mulțumim și ce avem. Stați, scuze. Tată, te-ai dus. Bă, dar sacadează așa. Bă, da, aici nu prea. Loc. E înapoi. E, bă, dar unde n-ai bam dat? Deci, am din parte. Unde n-ai bam dat? La minus 20. Păi... Am venit opus, uite portalul acolo, ești nebun. În fine. Mergem la portal. Cam asta o să fie, băieți, și cu expediția. Nu uitați să apăsați și voi pe butonașul de like. Stai să ne scoatem game modul. Stai mă, că poate mai fac rost de niște magma crem. Că m-ați aruncat în lavă, piticanile. Hai mă, urcă sus. Ia mai luați și mai săriți. În fine, să ne scăpăm și noi de cuturoile. Magma bloc. Magma blocurile astea poate mai avem nevoie. În fine. Oh, fuck, le-am luat înapoi. Puțin... Hai mă, piticanile, mai plecați, var. Bă, piticanii, pleacă, băi, și stai cu minte, mă. E lag. Tot care m-a aruncat, bă. Iată, bă, mărlani. Tu-i în gură de mărlani. 7 magma cremuri. Mergem acasă, băi băieți.
Building train. Hai să mergem să ne reparăm și noi pickaxe-ul. Și să mergem să punem asta la prăjit. Cred că pe episodul viitor, cred că o să fac o fermă automată. Hai mă. Trebuie să băgă să la prăjit. Ne dă scrap. Noi o să mergem să ne reparăm. Ea asta are. Mamă. Nu cred că îmi scot ăsta. 1, 2, 3. Hop, hop, hop. Una. Da, așa că le luăm și le mergem și le craftăm. Da, așa. Punem de gold 10. Block of lapis 16. Stai așa că mai avem. Dați așa să arăm porcările astea din inventar. Bun. Mi s-a făcut și nether scrap. Hai să vedem că facem. Nu facem mult. Cum era așa? Nu? Și așa și așa. Mamă, băieți, doar 2 am făcut. Să nebunesc. Bun, unde mi-e ăla? Scoatem asta de aici. Bun. Hop.
Și ce naiba să fac? Fac sabia, băieți. Na, facem sabia și nu fac casca. Și să-mi rămână e marș de aici. Punem casca și o facem, băieți. Ca să fiu sigur, mi-a mai rămas aia. Sper că v-a plăcut, nu uitați de un like, share și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!